Varșovia este capitala și cel mai mare oraș și centru cultural al Poloniei, țară situată în Europa de Est. Orașul este străbătut de râul Vistula. De lungul istoriei, Varșovia a supraviețuit distrugerii și invaziei. Motoul orașului este Contemnit Proceias, care înseamnă învinge furtunile. Multe dintre locurile interesante din Varșovia sunt situate în vechiul oraș, care a fost reconstruit după ce mare parte din zonă a fost distrusă în timpul celui de-al doilea război mondial. În vechiul oraș poate fi vizitată piața Castelului, acolo unde o statuie a lui Sigismund al III-lea este amplasată în vârful unei coloane. Coloana a fost construită în 1644 și este unul dintre cele mai vechi monumente ale orașului. În apropiere de piața Castelului este situat Castelul Regal. Clădirea este acum un muzeu, iar multe dintre încăperile sale pot fi vizitate. Catedrala Sfântului Ioan este cea mai veche biserică a Varșoviei. Aceasta a fost construită la începutul anilor 1400, aici fiind situat mormântul ultimilor duci care au condus orașul. Mare parte din structură a fost reconstruită după al doilea război mondial. Varșovia a fost cândva un mic centru de comerț. Orașul s-a dezvoltat după construirea unui castel la sfârșitul anilor 1200. În 1526 a devenit parte din regatul polonez. În 1596, regele Sigismund al III-lea al Poloniei a decis să mute capitala de la Cracovia la Varșovia, astfel că a devenit cel mai important oraș din Polonia. Varșovia a trecut prin numeroase distrugeri de-a lungul anilor. Suedia a atacat orașul în anii 1650, iar Rusia a invadat Varșovia în anii 1790. Polonia a ajuns sub dominație străină la sfârșitul anilor 1700. Abia în 1918, Polonia a devenit din nou o țară independentă. Trupele Germaniei naziste au ocupat Polonia în timpul celui de-al doilea război mondial, din 1939 și până în 1945. Naziștii au ucis mulți evrei, polonezi și alți oameni din Varșovia, toate acestea făcând parte din Holocaust. Atunci când armata sovietică a ajuns în Varșovia, în 1945, orașul era în ruine. După război, orașul a fost reconstruit. În 1980, lucrările de restaurare ale cetățenilor din Varșovia au fost onorate de Organizația Națiunilor Unite pentru Educație, Știință și Cultură, UNESCO. Instituția a inclus vechiul oraș al Varșoviei în patrimoniul mondial. Până la sfârșitul secolului 20, populația orașului era mai mare decât în orice alt moment dinainte de război. În 2014, populația Varșoviei ajunsese la 1.724.404 locuitori.